Comuna Viștea este situată într-o zonă monumentală. La miază zi, în depărtări, se zăresc munții Făgărașului, iar la nord își face loc râul Olt. Clima aspră, specifică zonei, oferă comunei în aceeași măsură câmpia înflorită, secerișul grâului și munții acoperiți de zăpadă. Comuna Viștea din județul Brașov cuprinde satele Viștea de Jos, Viștea de Sus, Viștișoara, Olteț și Rucăr. Comuna se învecinează la nord cu județul Sibiu, la sud cu creasta munților Făgăraș, care se află la granița cu județul Argeș, la est cu localitatea Drăguș, iar în vest cu orașul Victoria și comuna Ucea. Numele comunei înseamnă în limba slavă loc frumos. Alți cercetători consideră însă că toponimul Viștea este de origine dacică și înseamnă loc depărtat. Comuna Viștea are un mare potențial ce trebuie exploatat prin îmbinarea elementelor moderne cu tradițiile și specificul local. Turismul și industria pot reprezenta pentru Viștea o punte de lansare economică și socială, benefică atât locuitorilor, cât și celor care doresc să investească în comună. Asta e valea legendară, e valea luminilor, unde-i Viștea cea eternă, e valea izinelor. Dar nu-i vale ca o vale, că-i valea ursitelor, unde-i Viștea cea eternă, în oglinda mitelor.